Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație. Ce facem cu aceste concedieri, cu acești oameni? Iată, peste 50.000 de oameni care au rămas fără locuri de muncă, vreo 30.000 la finalul anului trecut, încă vreo 20.000 în primele luni ale acestui an. Mă uitam și pe datele Registrului Comerțului, avem un număr de 16% pentru primele 3 luni din an. S-au închis cu 16% mai multe firme în România, au intrat în insolvență. Vedeți dumneavoastră, astea sunt consecințele, de fapt, a indicatorilor, a macroindicatorilor foarte slabi de la noi din țară și mă refer la inflație, mă refer la deficit bugetar, mă refer la datoria publică, pentru că acești indicatori macro la nivel de România se reflectă, de fapt, în toată economia națională. Acest val de disponibilizări cred că va continua și în prima jumătate a anului 2026, pentru că vedem care sunt implicațiile războiului din Orientul Mijlociu asupra economiei românești. Vedem că prețurile cresc în fiecare zi, vedem că marea majoritate a companiilor din România nu se gândesc în acest moment să dezvolte, ci se gândesc cum să rămână în viață în anul 2026, se gândesc cum să gestioneze lichiditățile pe care le au în prezent și cum să facă rost de bani pentru a-și onora toate obligațiile și toate datoriile față de oameni, față de bugetul statului, față de furnizori, față de bănci și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, salariații, în momentul în care sunt puși pe lista disponibilizărilor, ar trebui, în primul rând, să se uite în contractul de muncă, să vadă ce perioadă de preaviz au, să ceară salarii compensatorii atâta timp cât compania este în stare să dea acele salarii compensatorii și cum scrie în contractul colectiv de muncă, să se înscrie la agenția de șomaj și să primească Da, de la acel statul șomaj care român, e infim, pe același. perioadă de timp. De ce nu să-și actualizeze CV-ul, să vadă ce programe de recalificare sau conversie profesională. Este o situație destul de grea prin care trece România în prezent și nu numai România, ci Uniunea Europeană la nivel economic.